Bună dimineața, dragile mele albinuțe! Astăzi vreau să vă arăt, e a doua zi de cocktailuri la mine. Eu astăzi voi face cocktail din spanac. Așa am de ce și spanac înghețat, o banană și de ce am bostanul înghețat. Eu îl tai ca el să păstreze și îl pun la congelat. Deci eu fac în felul următor. Voi lua de toate ingredientele câte puțin. Deci am aici banana. O banană e suficient. Așa. Și voi lua două piculețe de spanac. Noi știm că spanacul are foarte multe vitamine, are fier, el are vitamina A. El este foarte bun pentru sânge. El are foarte multe beneficii care face foarte bine. Și două, trei bucăți de bostan. Și bostanul, deci, este foarte puține calorii. La 100 de grame el are, dacă nu mă înșel, 26 de calorii. Așa. Deci, adăugăm laptele de soie. Astăzi am lapte de soie de cu baunile. El este și original, el este și cu baunile, el este și cu praf de ciocolată, el este cu mai multe. Deci acestea trei ingrediente și începem. Începem să-l mixăm. Vreau să vă arăt bine. Așa. Deci facem acolo. Deci eu am mixat bine. Uitați-vă cât de bine el s-a primit. El de astăzi s-a primit verde, arată spumant, deci este musul sau shake, cu alții mai zic, din spanac, dovleacuri, bostan, da, și o banană. Uitați-vă cât de bine îl arată, deci o doză de energie pe o zi întreagă, cu siguranță, este natural, ți-i post, e foarte bun și deci poftă bună.